Este o proprietate foarte frumoasă, îmi place vederea către lac. Din păcate, este peste bugetul nostru. Adevărul este că prețul proprietăților în această zonă crește neîncetat de peste 8 ani. Chiar și când era criză, prețurile acestor proprietăți a crescut cu 5%. Vedeți dumneavoastră, clienții vor fi mereu gata să plătească mai mult pentru o proprietate cu vedere la lac și cu o vecinătate atât de bună. În plus, genul ăsta de arhitectură nu se demândează. E clasică, așa că o veți putea vinde bine și peste 10 ani. Aș vrea să menționez încă o dată cât de bune sunt școlile în zonă și cât de avantajoasă este conexiunea cu zona centrală a orașului. Această tehnică de tratare a obiecțiilor se mai numește uneori tehnica bumerang. Tehnica e următoarea. Se ia obiecția și se transformă în argument de vânzare. De obicei, vânzătorii o folosesc atunci când nu au un argument mai bun pentru obiecția clientului. În exemplul nostru, proprietatea chiar e scumpă. Nu se poate nega. E scumpă și în comparație cu alternativele. Așa că vânzătorul nu poate nega asta și nu-i rămâne decât să accepte și să transforme obiecția în argument de vânzare. Tehnica este folosită uneori și de politicieni atunci când li se aduce o critică sau li se pune o întrebare la care nu au răspuns. Politicienii nu marșează de obicei pe bumerang, adică pe transformarea obiecției în argument, ci încearcă să-l înnece pe interlocutor într-o avalanșă de autoapreciere. Kamala Harris, vicepreședinta Statelor Unite, practică des această tehnică și are particularitatea că atunci când primește întrebări dificile, începe să râdă și apoi aplică tehnica. Asta poate conduce la rezultate contrare celor dorite atunci când interlocutorul repetă întrebarea sau când se declară nemulțumit de răspuns. It seems like Kamala Harris has a tendency to laugh or smile in moments of tension, and her interview with 60 Minutes was no exception. Norah O'Donnell kept a very level-headed, serious demeanor throughout the interview, unlike Harris, and when she asked the candidate about her progressive policies, things started to go downhill. O'Donnell asked if Harris would bring a socialist or progressive perspective to the Biden White House. That's when Harris erupted in awkward laughter. No. Her voice cracking, Harris then went on the defensive. No, it is the perspective of a woman who grew up a black child in America. After mentioning her career as a prosecutor and her mother's journey as an immigrant, Harris decided to mention her admiration for hip-hop. Who also, likes hip-hop. Like, what do you want to know? In response, O'Donnell was stone cold, which just made the encounter that much worse. Am folosit cu rezultate bune această tehnică în varianta din manualul Professional Selling, ediția a 5-a, de David Kurtz, Robert Dodge și Jay Klonmaker, care stă la baza acestei serii de filme. Nu folosesc niciodată varianta politiciană a tehnicii, pentru că mi se pare că e manipulativă și de prost gust. Voi ce părere aveți de această tehnică? Ați folosit-o? Sau plănuiți să o folosiți? Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut episodul și să vă abonați pentru alte episoade din această serie Classic Sales, tehnici vechi care sunt încă eficiente. La revedere!